Începem. Deci, haideți, vă rugăm să vă ridicați pentru rugăciune. Împărate Ceresc, Mângâitorule, Duhul Adevărului, care le pretutinene și toate le împlinești, vestierul bunătăților și dătătorului de viață, vino și te sălășuiește într-o noi și ne curățește pe noi de toată spurcăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Mulțumesc, Părinte. Bun găsit, doamnelor și domnilor, din start vreau să mulțumesc jurnaliștilor care au găsit de cuviință să răspundă la invitația noastră să vină să elucideze această conferință de presă pe care noi o anunțăm foarte importantă, numindu-o importanța alegerii corecte, mai ales că stăm acum tocmai în aceste zile de înaltă tensiune politică. Tot din start vreau să mă adresez către toți frații noștri creștini, cetățenii ai Republicii Moldova, să nu fie indiferenți, să nu fie neglijenți, să nu aibă indiferență, mai ales pentru ziua de mâine și deosebit pentru educația generației în creștere, care este viitorul, speranțele noastre, să nu fie indiferenți pentru că indiferența este acel bici care a snopit în bătăi de soartă pe moldoveni în toate timpurile istorice și în toate locurile, și anume indiferența nu ne este tovarăș, ci ne provoacă foarte multe până la urmă dureri de cap. Iată de ce vă rugăm să veniți cu toții la alegere la data de 13 noiembrie și să faceți alegerea corectă, ceea ce este foarte important. Și pentru că mă adresez către toți alegătorii, către cetățenii Republicii Moldova, adică către enoreașii care frecventează Sfintele Biserici și cărora le dorim să se orienteze bine în spațiul vieții sociale, dar și celei duhovnicești religioase, adică vreau să spun următoarele. Sfânta Biserică nu indică, nu educă politicienește și nu se amestecă în politică formând partide sau coaliții partinice, politice. Nu influențează nici într-un fel primirea sau luarea hotărârilor politice. Sfânta Biserică are o cu totul altă misiune, ea supraveghează latura morală și religioasă a întregii societăți, ceea ce înseamnă că și a guvernatorilor. Biserica mai are o sfântă datorie de a orienta corect, de a lămuri oamenilor pe cine să voteze, adică să susțină, să ofere încredere acelor candidați, acelor politicieni care promovează valorile proprii omenești, ale poporului, și în nici într-un caz să nu susțină pe cei care promovează antivalori distrugătoare de popor. E și firesc, e și normal, e și necesar, mai ales dacă ținem cont că ne aflăm în fața turului 2 a prezidențialilor. Și pentru că nu prea avem nevoie, dar nici timp de vorbe goale, dați-mi voie să trec la tema cheie. Avem de ales un președinte din două candidaturi. Avem de ales un creștin sau un necreștin. Un patriot sau un nepatriot. Da, anume așa, pentru că anume așa s-au plasat aceste două persoane, două candidaturi care aspiră la postul de președinte în țara noastră, anume așa s-au stratificat, dacă vreți ei, prin fapta lor, prin vorba lor, prin activitatea lor în domeniul politicii deosebit, dar și cel social. Despre atitudinea unui candidat, Igor Dodon, pe care îl credem creștin și patriot, nu vreau să vă vorbesc mult, pentru că e normal și e firesc să ai o atitudine față de biserică, față de credință, față de valorile naționale, așa cum o are el. Regulație împărtășe, cercetează sau vizitează sau frecventează, mai corect spus, biserica, îl vedem că este prieten al bisericii, dar despre atitudinea doamnei Sandu, a doilea candidat la care aspiră la președinte, la funcție de președinte, atitudinea ei față de moralitatea creștină, față de curățenie sufletească, față de tot ce este sfânt și chiar și de simplu popor,
pare să fie abătută mult de la axa normalității și asta ne-a scos pe noi din casele noastre ca să venim să ne împărtășim cu îngrijorarea noastră cu dumneavoastră, stimați creștini, frați și surori. Și ca să vă orientați și dumneavoastră că nu avem dreptul moral și creștinesc să votăm pentru ea, vreau să pun la îndemână, să aduc la cunoștință ceea ce este cunoscut de toți, dar să vi le împrospetez unele, eu știu, incompetențe, unele incompatibilități cu legea și cu felul nostru de a fi creștin, din hotărârile pe care doamna Sandu le-a luat pe parcursul activității sale în calitate de diferite posturi, dar deosebit ocupând postul de ministru al învățământului. În anul 2013, această femeie a introdus în bibliotecile școlare o carte extrem de nocivă pentru copii și elevi, Enciclopedia Vieții, care se numea Viața Sexuală. Și a refuzat categoric să o retragă chiar după numeroase proteste ale părinților, ale societății în întregimea, nu mă tem de acest calificativ, și deosebit ale bisericii. Aduceți-vă aminte câtă vâlvă a trezit în societate introducerea acestei cărți pe bună dreptate păcătoase, pe bună dreptate nocive, ce poze spurcate se aflau pe paginile ei și închipuiți-vă că această carte trebuia să se așeze pe mese, pe mesea, pe banca elevilor, începând cu clasa a patra. Numai într-o minte fără de minte putea să încolțească un proiect ca și acesta. A doua. Pe data de 19 august 2014, Sandu, această femeie, a interzis rugăciunea la festivitatea de la începutul anului școlar, așa cum se obișnuiește la noi, la creștini, la moldoveni, într-o țară cu populație creștină, preponderent creștin-ortodoxă. Chiar nu-mi închipui ce împiedica acestei femei aghiazma cu care se stropesc elevii înainte de începutul anului școlar. Chiar nu-mi închipui de ce dânsa a dat dispoziție să fie anulată această tradiție creștinească care până la urmă vine undeva să pună umărul la ușurarea poverii pe care o duc profesorii și elevii timp de un an întreg de învățământ. Acestei femei este foarte bine și comod să se schimbe, ca hamileonul, dacă vreți. Și ca să vă convingeți de aceasta, trebuie să cunoaștem următoarele, că dânsa a fost șef la direcția de la Ministerul Economiei în timpul comuniștilor, devenind mai apoi, când a fost ei comod, aprigă luptătoare cu comuniștii care au înscăunat-o. Și unul din colegii de breaslă din acele timpuri a fost și celălalt candidat, Igor Dodon. A treilea la mână. Pe 23 mai 2013, dânsa votează împreună cu guvernul. Votează cu minte și pe urmă nu se refuză de aceasta pentru concesionarea aeroportului național unei firme străine și nespecializate în felul acesta, aducând mari pagube bugetului țării noastre de zeci de milioane, scuzați-vă rog. Dacă mai ținem cont că acesta este, aeroportul este un obiect strategic pentru țara noastră, atunci vă dați bine seama la ce este capabilă această femeie care aspiră acum astăzi la postul de ministru. Scuzați, vă rog, la postul de președinte. Dânsa, de asemenea, cu ușurință și probabil că fără remușcări de conștiință, a votat și furtul veacului. Nu suntem gata să venim cu detalii la acest capitol pentru că lăsăm să vorbească specialiștii, dar s-a murdărit și ea imaginea sa politică atunci când a votat acest proiect, ba mai mult ca atât vreau să zic că înaintează în această murdărie, dacă vreți, dacă o numim murdărie, atunci când a votat de asemenea ca miliardul să fie întors de noi simpli creștini, de noi simpli cetățeni. Adică unul fură și celălalt plătește. Dânsa se mai pretinde a fi încă, a purta numele de mâini curate. Probabil că curățenia mâinilor despre care vorbește ea și cea înțeleasă de noi
sunt diferite curățeniei. Și în sfârșit, ultimul punct pe care ne face, ne mobilizează să vă îndemnăm, stimați creștini, în nici într-un caz să nu votați această candidatură la președinte, pentru că vă asumați multe osândă și mare păcat în fața lui Dumnezeu, ultimul punct este următorul. Dânsa, Sandu, Maia Sandu, este primul candidat în istoria Moldovei care este susținută public de activiștii homosexuali, de lesbiene, de bisexuali și de transsexuali. Și să știți că nimic nu este surprinzător în această activitate de susținere a ei. Pentru că dânsa a declarat public că societatea trebuie să tolereze aceste grupări ale minorităților sexuale, dar cei care nu le tolerează, adică noi cu dumneavoastră, suntem bolnavi și trebuim tratați în spiritul de toleranță față de ele. Vreau de asemenea să zic că, ca să nu credeți că am venit doar cu vorbe goale, ne vom întoarce cu detalii la aceste câteva puncte pe care le-am numit și vreau să ofer cuvântul celor care mă însoțesc, pe care vreau să-i și prezint. În dreapta mea este Părintele Protoireu Ioan Grigoraș, slujitor la o biserică din raionul Drochia, Părintele Protoireu Roman Pentelii, slujitor la o biserică de raionul Sângerei și în stânga mea Părintele Vitali Șâncar, slujitor la o biserică din Chișinău, cărora le ofer și cuvântul părinților care poftiți. Iubiți creștini, eu nu odată stau în fața ecranului și poate că mulți m-au și văzut, stau la cuvântul preotului și după Sfânta Scriptură se vorbește că Fiul omului te-am pus să stai străjeri la casa lui Israel. Și acum zic tuturor, Hristos a înviat. Cu adevărat. Iată, asta este că noi suntem la strajă de mereții. Dacă cineva încearcă, că ascult și pe analitici politici care vorbesc mult, mult, dar zicem canouri care aleargă pe cer și nu prea aduc ploaie. Că atâta vară cum n-a fost ploaie. Nu poate să învinuiască nimeni biserica. Și dacă va încerca, asta va fi greșeala lor. Și nu poate nimeni ca să spună că noi acum facem politică. Tot va fi o greșeală a minților. Apostolul Pavel spune că biserica are multe, sau zice, corpul are multe mădulare. Iată, biserica este cu multe mădulare, dar însuși capul bisericii este Hristos. Eu sunt o mădulare care pe mine mă doare ce se întâmplă. În anii 90-94 am fost deputat în Parlament, de pe circumscripția 169. Noi atunci am votat independența și am iscălit declarația pentru independență. Numai nu ne-am socotit că va fi până atâta de urmări mari unii omiți care trebuie să lese urmări și amprentă. Nu ne-am gândit niciodată. De ce mă face că să fiu aici după tulburarea poporului? Fiindcă eu răspund de suflete celor care sunt creștini. Dar dacă luăm după toată enciclopedia și luăm după toată înscrierea anilor, Moldova este creștină. Moldova este ortodoxă. Și dacă noi acum vedem că vom mai avea pe cineva la putere, cum în România au devenit, îndată Curtea Constituțională ce-au făcut? Au înlăturat religia de școală. Era obligatoriu și au scos-o. Ce se întâmplă dar atunci? Ce facem noi? Pot eu să fiu liniștit fără ca să mă îngrijesc? De ce se întâmplă cu poporul meu? Nu pot fi. Indiferent. Mă doare. Fiindcă totdeauna am pledat pentru ce? Pace, pentru unitate, pentru minie, pentru bunătate și mai mult ca să fie omul, să fie cu dragoste creștină. Dar aici ce se întâmplă? Se întâmplă cu totul altceva. O vară întreagă lumea iese în stradă. O vară întreagă lumea iese și vorbește. Persoana n-am văzut-o. Eu am retrăit toate timpul acela pentru cei care au ieșit în stradă. 1.100 ceva de mii. Ce se întâmplă acum? Avem o posibilitate. Și posibilitatea aceasta se cumpără complet de linte. Adică demnitatea noastră
Ce eu sunt ca cetățean aici, în calitate de preot, dar ca cetățean cu dreptul de vot, care mi-am făcut datoria și am votat și chem pe toți să-și facă datoria, fără îngânfare. Ai dreptul liber. Doar noi suntem de la Dumnezeu lăsat cu voință liberă. Vrei să îl lovești? Lovește. Vrei să-l mângâi? Lămângâi. Vrei liniște? Caută liniște, așa urmează pe ea. Vrei război? Fă război. Iată de aceea, iubiți creștini, eu vă îndemn să ieșiți cu toții să vă faceți datoria de creștin, de cetățean al Republicii Moldova, să votați corect și să vă apară în casă dumneavoastră soarele dreptății. Da, într-adevăr, dați-mi voie să mă asociez și eu la această îngrijorare pe care o putem simți deosebit după turul 2 a alegerilor, pentru că, într-adevăr, avem ales nu din mulți, doar din doi, și iarăși îndemnăm creștinii să facă alegerea corectă, pentru că, până la urmă, această neglijență cu care, eu știu, se pot unii prezenta în cabina de votare, poate să ne coste mult, cu atât mai mult că vedit este faptul că avem de ales un președinte pe care noi ne-l dorim creștin și care se dovedește până la urmă că este creștin, unul din ei, din acești doi candidați. Dar cealaltă parte, această femeie, că nu vreau să-i numesc numele, prezintă pe bună dreptate un pericol pentru societatea noastră creștină, pentru că nu odată și-a manifestat agresivitatea ei sau intoleranța agresivă și extremistă. Ce i-a împiedicat lui Maia Sandu, doamnei Maia Sandu, icoanele în școală? Și în genere, ați văzut-o cineva vreodată în biserică? Da. Probabil că a fost într-o biserică unde ai văzut-o doar numai dumneata. Ați văzut-o vreodată împărtășindu-se, cel puțin măcar de ochii lumii, cum făcea Lup și Filat? Da, dar asta nu înseamnă că nu face dacă nu apare în fotografie. Sau... Foarte bine. Eu vreau să zic că semnele din exterior, până la urmă, își reflectă starea sufletului și iată, anume aceasta îmi dă temei să îndemn încă o dată creștinii ca în nici într-un caz să nu-ți deie votul lui Maia Sandu, pentru că în sensul acesta ei vin cu aportul său în distrugere a tot ce numim noi duhovnicie, a tot ce numim noi biserică, a tot ce numim noi credință. Ea și-a manifestat această intoleranță față de icoane, față de credință, atunci când era ministru în învățământului. Dacă vor să o aibă președinte lesbienele și homosexuale, mă rog, n-au de când. Însă noi, biserica, eu vă îndemn să vă sculați cu toată conștiința împotriva acestei candidate, că de altfel, încă o dată zic, contribuim prin vot iresponsabil la distrugerea credinței noastre. Ia că ciu predostavit slova țu Vitaliu și care un bun de adevărit n-a avut. Я хочу немножечко шире сказать. Часть нашего мира – это часть большого мира западного, который рожден христианами. И сегодня мы как церковь видим совершенно серьезную настоящую атаку на этот мир. И видим ее не только мы здесь. Ну вот, к примеру, у нас в это воскресенье будут выборы в Соединенных Штатах, которые определяют судьбу целого мира, в отличие там, от наших местных каких-то маленьких выборов. Так вот, интересно, что Папа Римский обратился к американцам с предложением сохранить 9-дневный пост, там, традиционный. И конференция католических епископов в Соединенных Штатах, они обращаются бесконечно много к своей пастве, тоже призывая их всех к серьезному выбору, потому что они тоже видят атаку вот этого либерального мира, как мы его называем, на те ценности, которые построили наше общество и на которых мы продолжаем еще немножечко по инерции находиться. И вот этот либеральный мир, он приходит сюда не как свобода, а как высокая планка тоталитарности. Мы ведь ничего не имеем против тех же самых гомосексуалистов, но мы имеем серьезные вопросы, претензии к тому, что продвигают эту идею в наш мир. Потому что эта идея, придя вроде бы под видом свободы, что все должны быть свободны, живите как хотите, в конечном итоге она делает меня, ну как бы, грубо говоря, мертвым по отношению к критике. Я не могу критиковать это явление. Это будет названо нетолерантностью и так далее. То есть либеральный мир, его главная проблема, что он предлагает нам поставить в центр мира человека.
И этот мир тоталитарного господства вот того, что для человека благо, как бы считается. Этот мир объединен своими идеями и символами. Ну вот элементарно, нам не надо, допустим, знать глубоко, кто такая Майя Санду. Но мы прекрасно понимаем, что когда человек выходит, ну, допустим, с этой желтой ленточкой, которая там должна, по идее, как смеха ради, она вообще на дубе должна висеть, по словам песни. Дуб — это какая-то прошлая эмблема, я так помню, была там у какой-то из партии. Но сама идея вот этой ленточки, да, она объединительная. То есть тот, кто слышит эту дудочку, вот как дудочка Крысолова, да, крысы, они слышат свою песню, и они движутся. И мир либеральных ценностей, он объединен общими символами, общими традициями. Мы, в принципе, понимаем, о чем идет речь. Поэтому, как церковь, мы не вправе никого там сказать, что вот немедленно голосуйте за этого кандидата или за этого кандидата. Но в силу того, что наше общество сегодня согласилось вот на такую форму жизни, как она называется, там, демократическая, либеральная, и в силу того, что этот выбор существует, мы, как христиане, как люди, которые отвечают за эту землю перед Богом, потому что Господь создал этот мир и дал его людям, чтобы они возделывали его, мы просто обращаемся с очень важным словом. Во-первых, не быть действительно индифферентными к этому выбору, а во-вторых, проявить рассудительность, самое важное христианское качество. И как христиане мы не имеем права голосовать за ту там неправду, которая может быть не то что там антихристианская, хотя бы даже античеловеческая. И вот церковь понимает, что тот мир, где провозглашается главной ценностью человек, этот мир будет всегда тоталитарным. Этот мир всегда будет жестоким, потому что в нем будет хорошо только то, что хорошо человеку. А на самом-то деле, никто ведь даже на вопрос не ответил, что такое человек. Никто не знает этого ответа. А раз мы не знаем, что такое человек, если мы не договорились об этом, как мы будем судить, что для него хорошо? Как мы будем вообще понимать, от чего отталкиваться? Христиане строили мир, где главной правдой святыни был Бог. И вся правда ориентировалась вот туда. Поэтому церковь никогда не будет находиться на либеральных позициях. И поэтому церковь никогда не сможет в какой-то дружбе состоять с либеральной действительностью. Это может быть там в каких-то там моментах пересечения, там, это может быть в каких-то точках соприкосновения. Но всегда, всегда мы понимаем, что этот мир будет нам чужд, и никогда мы с ним не сможем примириться. И поэтому мы еще раз обращаемся ко всем христианам, ну и к тем, кто готов слышать христианский голос, быть внимательными в своем выборе, слышать ту правду, которая открыта нам в Евангелии, ни в коем случае не принимать либеральных позиций жизни, внутри которых Богу не отведено никакого места, потому что это мир будущей тоталитарной действительности, внутри которой нам будет гораздо сложнее и страшнее жить, чем в той советской, которую нас там все пугают. И последнее, что хотел еще сказать, что есть такие мифологемы, их очень много. Они рождены там политиками, социальным механизмом, там мифологема, что еще там, инквизиция святая. То есть есть такие вот мифологические вещи, которые как бы рождены, как целый штамп большой, чтобы человека там недолго водить, а сказать ему, вот там сталинизм, и ты сразу там целое явление определяешь. Или там вот там, например, там русские танки, и там сразу целая такая у тебя в голове там тенденция. Так вот, нельзя верить вот в эти вещи, нельзя слышать их как правду главную, и нельзя вот в споре кандидатов, как бы сказать, опираться вот именно на эти мифологемы, что один там влияет через Москву, другой влияет через Вашингтон. Самое главное понять, что мы на этой земле живем. И кто-то должен заботиться именно об этой земле, о ее правде, о ее ценности. Это вот то, что на самом деле является голосом церкви. Мы не хотим, чтобы наша земля продавалась там другим людям. Мы не хотим, чтобы эту землю приобретали чужие люди. Мы не хотим, чтобы там плоды чужой беды, как в виде иммигрантов там, из разных там стран, сюда приезжали и в каком-то смысле меняли тот строй и тип жизни, внутри которого мы находимся. Не потому, что мы этих людей не любим, а потому что мы понимаем, что это влечет. Это размывание всего только что есть. Вот, собственно говоря, наше слово. И оно такое. Да, mulțumesc, părinte. Este într-adevăr această îngrijorare ce va fi pentru următorii 4 ani, probabil că ocupă sau cel puțin de multe temei de gândire celor mai să zic eu, mai gânditoare minți, pentru că într-adevăr ne gândim ce va fi următorii 4 ani. Și dacă la acest post care va dirija țara, pe următoare, această perioadă, după cum zici, de 4 ani, aspiră un om care la 40 de ani n-are nici măcar familie, nici soț, nici n-a dat naștere nici la un copil, într-adevăr este un lucru de compătimire. Într-adevăr știți că nu mă bucur de aceasta. Dar faptul că este acesta lucru la 40 și ceva de ani, pe bună dreptate vorbește despre faptul că bobul este sec, este sterb.
Și acestea, deși sunt problemele Doamnei, mă rog, s-a descurcat ea cu ele, însă, în schimb, ea provoacă unele probleme care mă privește și pe mine. Educația sexuală în școală. Ea încă nu și-a luat cuvântul înapoi și dacă n-a izbutit să o facă atunci când era ministru, atunci cred că mai multe pârghii de influență pentru a implementa acest proiect va fi când, Doamne ferește, va fi ea președinte. Iată de ce, încă o dată ne ridicăm vocea noastră. Alegeți corect, alegeți un președinte creștin. Poftim, Părinte Roman. Comportamentul ei politic, mie personal, am dat temei, s-o bănuiesc de fundamentalism liberal, adică samăvolnicie. N-am auzit-o să se îngrijoreze, să-și exprime îngrijorarea față de elevi, copii, față de starea lor morală, psihică, față de educația creștinească, ci, ba din potrivă, a lăsat școala în mâna minorităților sexuale prin acea carte, ca copiii să fie educați în modul de toleranță față de acest păcat mârșav și întunecat. Ca mulțumire, iată ei acum, homosexuale și lesbiencile, o susțin la alegeri. De ce? Îndemn pe toți creștinii, pe oameni buni, fiți atenți pentru cine votăm. Ca pe urmă tot noi vom răspunde de fapta noastră. Atât. Cred că trebuie să încheiem discuțiile noastre și vreau să le reiterez în felul următor. Noi, slujitorii Bisericii Creștine, care avem unele drepturi și obligațiuni morale mai întâi de toate, dar și cetățenești, pornind de la cele mai sus spuse, nu putem vota și nu putem acorda sprijin la votare unui candidat care este fățiș, dușmănos față de biserică. Dânsa s-a dovedit că nu este prietena bisericii, nu este prietena creștinilor, nu este prietena cu Dumnezeu, evident că nu este nici prietena noastră. De la aceste persoane, noi ne așteptăm la ce vrei, numai nu la bine. De asemenea, noi nu putem sprijini acest candidat care promovează și face declarații în favoarea propagandei păcatului homosexualității și umilindu-ne pe noi cei care avem alte păreri, zicând că suntem într-o măsură sau alta, tratându-ne drept bolnavi și că trebuim reeducați, trebuim tratați în spiritul de toleranță. Vă dați seama că un asemenea președinte ne va distruge morala copiilor și iată de ce încă o dată vă zic că în numele binelui copiilor, gândiți-vă bine cui dați votul. Cu atât mai mult ne îngrijorează că modul ei de viață la 40 de ani, am spus, este regretabil faptul acesta și undeva, chiar dacă vreți, decompetimit. Nu este capabilă nici familie să aibă, mă rog, e treaba ei, dar în sensul acesta nu vă pare că între modul ei de viață în incompatibilitate cu tradițiile noastre și valorile naționale și creștinești, ca de obicei la masă așează bunica, bunelul, mama, tata, copiii, nepoți și așa mai departe. Vreau de asemenea să mă împărtășesc cu durerea că această doamnă care aspiră la postul de președinte nu se prezintă nici pe sine și nu prezintă nici măcar pe echipa pe care o susține. Ea prezintă interesele stăpânilor ei care sunt. Care zic că din Europa, care sunt din, că-s de după ocean, unul Dumnezeu știe. Știm una, că ea, deși este printre noi, nu este cu noi și iată de ce. Vă îndemnăm să faceți alegerea corectă, să vă dați votul pentru un candidat creștin. În caz contrar, oameni buni, ne asumăm mare răspundere, mare păcat și vom regreta cu toții. În speranță că Dumnezeu, care poartă de grijă de toți și de toate, va lumina poporul acesta care îi slăvește numele și care merită să aibă un președinte pe bună dreptate creștin, doar suntem aproape 100% creștini. 93,6% sunt ortodoxi, dar restul sunt tot de asemenea sunt creștini. Așa deci, în speranță că Dumnezeu va lumina mintea acestui popor, va da Dumnezeu și va trece în istorie și aceste zile de coșmar, după ce, cred eu, vom alege un președinte a țării creștin, care iubește și familia, care iubește și biserica, care iubește tradițiile și care este pe bună dreptate patriot. Dumnezeu să ne ajute. Vreau să vă spun că dacă aveți unele întrebări, suntem la dispoziția dumneavoastră. Spuneți la începutul intervenției dumneavoastră că biserica nu se implică în politică.
La sigur, aceasta nu este politică, este o purtare de grijă pentru creștini. Datoria noastră este să-i orientăm într-o toate, inclusiv și în viața duhovnicească, inclusiv și la alegeri. Dar vreau să te întreb, stimată domnișoară, doamnă, dacă un politician, Alde Maia Sandu, își permite să risipească tot ce zidim noi cu zecele și sutele de ani, cu generații de slujitori ai bisericii. Noi zidim picătură cu picătură, fărămitură cu fărămitură pentru zidirea curățenii sufletești. Și dânsa, printr-o semnătură ministerială, exclude tot aceasta și introduce educația homosexuală sau sexuală. Cum crezi, dumneata, eu aș fi fost în drept să tac în cazul de față? Și dacă n-am tăcut, aceasta este amestec în politic sau este apărarea, să zic eu, zestrei, moștenirii noastre duhovnicești? Ce e aceasta, la părerea? Te rog să-mi răspunzi. Bine. Înseamnă că, dar eu nu mă amestec în politică. Значит, церковь имеет право говорить. Мы не смешиваем. Вы ошибаетесь. Сейчас винит aici noastră, cunoașteți că acești candidați au niște viziuni politice, nu? Evident, care ating la direct biserica. Spuneți creștinilor că dacă nu votează pentru unul și votează pentru celălalt, își asumă o sândă. Sigur că da. Păi, dar, de altfel, dacă uitați-vă, sunt absolut corect și vreau să vă conving. Atât timp cât eu voi susținea un candidat care promovează homosexualitatea, înseamnă că eu sunt părtaș la ideile lui. Dar aceste idei sunt păcătoase. Și tocmai purtarea de grijă pentru turma pe care noi o păstorim și în fața căreia vrem să fim pe bună dreptate păstori adevărați, dar nu năimiți, sunt printre noi și de aceștia, tocmai aceasta m-a scos din casă să vin să spun creștinilor, feriți-vă de acest păcat, pentru că, deși involuntar, deși tangențial, dar deveniți părtași atunci când voi votați păcătoșenia aceasta pe care o promovează Maia Sandu. Dumnezeu cu dânsa. Îmi cer scuze, sunteți fețe bisericești, da? Cum ați putut ca să veniți să turnați atâta murdărie pe imaginea Maiei Sandu, făcând o corp sterp și necreștină? Este corect din punctul de vedere al bisericii? Vreau să te corectez, nu corp, dar am făcut bob sterp, am zis. Adică rodul activității Amelia, dumitale, până la urmă trebuie să soldeze cu un rezultat. Și așa cum găsim, cum găsim rodurile stăruințelor ei, sterpe, am zis, este bob sec, bob sterp. Dar cum puteți să... Iată așa, pentru că până la urmă, 200 de școli, cineva spune că nu va mai închide ea biserica pentru că ea ambla la biserică. Ea și la școală ambla. Dar n-am pedicat-o să închidă 200 de școli. Cum mai pot bine eu să vin la dumneavoastră să mă mărturisesc că dumneavoastră numiți o persoană bob sterp? Sunteți... Nu persoană, dar activitatea ei. Te rog să faci o de asta ea. Și ați vorbit și despre viața ei de familie. Undeva mă îngrijorează într-adevăr. Viața ei personală. Păi de ce nu mai vrei să te politică, tu viața trebuie să fie prozrașă. Nu fac politică, dumneavoastră faceți. Нет, если Майя Санду идёт в политику, её жизнь должна быть прозрачной. Безусловно. Для нас, посмотрите на американского президента, его все знают, где его дети учатся, все знают, что происходит в его семье. Если ты готов стать отцом нации. Пожалуйста, пожалуйста, но у нас есть своё доверие. Я мы думаю, так, как мы тебя поздравила. Да, я, кстати, рез драги. Всяком случае, потому что нам не то, что Денса, корп. Cum ai zis? Bob, da, da. Da, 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 mă rog, da. Știi, că nu ne-a pomilovat, dacă schimbi virgula, schimbă și esența. Este vorba încă o dată, zic, că viața din exterior, viața lui publică, viața lui, dacă vreți, chiar familiară, este acea latură care va oglindi undeva, eu știu, și activitatea în calitate de președinte. Eu nu aș vrea ca până la urmă acele proiecte, cum le-am zis, numai într-o minte, fără de minte, au putut să încolțească astfel de proiecte pe care Maia Sandu le-a promovat în calitate de ministru. În rest, Dumnezeu cu dânsa, nu mă privește pe mine, familie, stare e familiară și așa mai departe. Am zis, păi este încă o dată, zic, regretabil, trebuie să menționez și acest lucru, pentru că până la urmă fiecare face un cântar, face un calcul. Atunci când intră sau până la a intra în cabina de vot, trebuie să gândesc, ia stați un pic. Iată, acesta are cu tare plusuri și cu tare minusuri, acesta are cu tare plusuri și cu tare minusuri. Și atât dintre acestea alegi. Eu bănuiesc că atitudinea față de familie este, dacă vreți, argumentul principal, că această persoană, astfel de persoană, nu va îmbrățișa niciodată toleranța sau mai bine zis, nu,
promovarea homosexualității în societatea noastră. Iată din care considerente am zis că familia până la urmă vine să sublinieze temelia coexistenței noastre pașnice pe acest pământ și mai ales familia este un argument care vine să confirme că astfel de persoane țin pe bună dreptate la valorile noastre naționale pe care unii din liberali, nu știu, poate sunteți și voi printre dânsii, s-au apucat să le demonteze. Dacă ferească Dumnezeu, dacă izbutesc și ne lipsesc de valori tradițional-naționale, familiare și duhovnicești, ne transformă într-o gloată ușor de manipulat. Nu vreau, dragul meu, să fiu ușor de manipulat. Vreau să am și eu vocea mea, vreau să am și eu părerea mea. Vreau să facă dreptul lor, adică să voteze pentru cine doresc. Deci da. Dumneavoastră trebuie să le induceți niște viziuni, niște păreri de ale dumneavoastră. Dragă, dacă dumneata îmbli cu mâța în sac și crezi că nu se văd ghearele, atunci să știi că eu sunt de altă părere. Da, sunt de altă părere. Dacă ar fi 100 de candidați, ai mai avea drept să pui întrebarea așa cum o pui. Dar atunci când avem doi, chiar dacă noi numim, oricum sunt clar despre cine se vorbește. Și iată de ce am găsit de cuvință să nu ascundem, să scoatem pe cât se poate mai rar numele lor, dar până la urmă să-i numim ca lumea să se orienteze. Mai bine, din punctul de vedere a bisericii? Nu, eu prezint aici preoțimea din eparhie de Bălți, mare ei majoritate, zic mare majoritate, dar bănuiesc că este în întregime. De ce nu au venit? Ia ca cu ce am să-ți spun. Poate le cumperi și bilet, poate. Nu, păi da, da. Iată, eu îți răspund. Poate le cumpi și bilet să vină în pace. E cam îndrăzneați întrebarea aceasta. Cine ați venit? Deci, am venit eu. Eu prezint interesele lor. Deci, iată, zic marea majoritate pentru că n-am dovedit să vorbesc cu toți. De asemenea, prezint acea latură a preoției care gândește bine, cred eu, gândește creștinește. Sunt spre marele nostru, spre marea noastră nenorocire, am auzit că sunt mulți preoți care primesc de la coechipierii ei sau să zic colegii ei de echipă niște cadouri, inclusiv financiare prin părțile cimișlii, da? Nu știu pe cât este aceasta de adevărat, dar vreau să zic că în momentul când întind mâna trebuie să-și asume și responsabilitatea. Și nu cumva acești bani care întind mâna să ia de la dânsa, să se transforme pentru ei în cei 30 de arginți. Încă o dată zic, aceasta, Maia Sandu, prezintă un pericol pentru biserică. Ea este pornită spre distrugere. Noi ne-am convins pe parcursul mandatului ei de ministru. Și încă o dată zic, îndemn poporul să-i stea în cale ca nu cumva să fim orbești și noi contribuitori la această distrugere de biserică, de tradiție, de rugăciune, de icoane, de moralitate pe care ea o propovează. Îmi asum toată responsabilitatea pentru aceste cuvinte. Și să știți că stăm pe poziția aceasta și încă o dată îndemnăm pe toți creștinii să ia bine seama, să nu cumva să contribuie și ei la această distrugere. Dar eu vreau să, în câteva cuvinte, biserica se luptă cu păcatul, ci nu cu păcătoșii, să înțelegeți. Aici am mărs de funcția pe care au deținut-o Doamna și de funcția care ne-au spământat de activitățile care au încercat să le facă. Iată asta a fost, nu a fost uneva spre discreditarea ei, nu. S-au obținut aici foarte mult. Nu m-am spus îngrijorarea care noi ne îngrijorăm pentru viitorul copiilor noștri. Și într-adevăr, în legea veche, era foarte, să spunem, nici nu putea omul să fie în societate, era rușinos că nu avea copii. Și dacă eu nu știu a crești copii, cum să crești un popor? Fim serioși. Noi înțelegem foarte bine, nu gândiți că Dumnezeu știe ce a spus, că înțelepciunea vine la Dumnezeu și nu la om. Hai să vorbim, după cum spunea Scriptura, când au zis Mântuitorul Petru, pleacă înapoi, mea Satan, de ce? Cugeți cele omenești, nu cele dumnezești. Noi toți suntem muritori. Cugetezi de cele omenești, ai vorbit prea repede. Da. Eu apoi așa când vorbesc, că am durere în suflet, că adică totdeauna am pleidat pentru binele și acum nu vreau să fie distrus o țară care se numește al Ștefan cel Mare și Sfânt. La cine mai ducem să punem flori la monumentul Ștefan cel Mare și Sfânt? Pe când noi ignorăm. Idealul lui a fost ce? Credința. Într-așa fel au ținut, de atât și-l numim Mare și Sfânt. Și acum să-mi lizez dreptul ca cetățean, am dreptul a vota și să-mi lizez dreptul că n-am dreptul la opinie, nu e corect. Nu e corect deloc. Mai și dacă bine, undeva, într-adevăr, să spunem așa, din confrații noștri care încearcă să facă lucrul acesta, vor face ce au făcut vreodată și asta, Irodiada, cu ce se va alege pe urmă? S-au vândut. Ce-au vândut? O înțelepciune. Înseamnă că noi vindem înțelepciunea strămoșilor noștri,
când noi promovăm ceva idei care nu sunt ale noastre. Dar Părintele, mai înainte au spus, dar noi nu te promovăm altceva, promovăm al nostru. Noi n-am ieșit aici până aici, pentru că nu se vede că gata, împlinită este. Putea să iasă să zică ce iertare cum a făcut Yeltsin sau papa de la Ioan al II-lea. Ce a spus? Iertați-vă că am greșit în fața istoriei și în fața omenirii. A putut zică, da, am greșit. Uite, biserica primește această pocăință. Noi văzând că nu există aceasta, ne înspăimântă, dragii mei. Dar aici nu este taina de pocăință, cum am să mă duc. Doar el nu a divulgat păcatul că sunt mărturisit la mine. Ce am spus, ceea ce se vorbește în presă. Cum le spune la mărturisire, deci deja de în satul meu te vorbești de păcat, tu te rușnești să-l mărturisești. Asta vă vorbiți dumneavoastră, presa. Și atât care este, așa că aici nu poate. Voi să mă adresez către... Nu vorbiți despre păcatele mai, să nu... Nu, nu, asta nu sunt păcate, asta e funcția, politice. Funcția. Funcției care au ținut-o. Da, păcate politice. Nu vorbim, funcția e una care mă ating pe mine. Vreau să mă adresez special către dumneavoastră, domnule, și către alți jurnaliști care mă bănuiesc pe mine, episcopul Marchel, de multe ori că mă amestec în politică. Eu cred că ați avea mai multă dreptate dacă mă veți descrie ca un câine de legătură care dă de știre stăpânului său atunci când un tâlhar sare gardul, sare pe aiurea. Eu apăr moștenirea bisericii și nu mă interesează politica. Atât timp cât acești politicieni își vor permite în cel mai obraznic mod, cum o fac unii, să nu-i numesc pe nume, să se irosească tot încă o dată, zic ceea ce noi adunăm, picătură, picătură, fărămetură, fărămetură, atât timp ei se vor ciocni de mine și de alții ca și mine, care ne vom ridica împotriva acestui jaf, acestei nedreptăți. Am eu drept atunci când mă calc cineva pe picior și mă doare. Am drept să-i spun, stai domnule că mă doare. Iată, aceasta este durerea noastră a preoților, a bisericii, pentru că sunt politicieni care nu știu măsura și nu vor să recunoască că în spatele acestui tezaur duhovnicesc stau truda, stau osteneala și vețele a zeci de generații de slujitori, dar și de părinți care le-au transmis din tată în fiu și au ajuns să ne fie astăzi turta noastră, dacă vreți, zestrea noastră. Și noi nu vom permite să fie irosită pur și simplu așa pentru unele dividende politice, pentru unii candidați care chiar din stat se anunță a fi neprieteni cu biserica. Așa deci, atunci când vă asumați îndrăzneala și responsabilitatea, bănuindu-mă pe mine de amestec în politică, gândiți-vă la ce am spus. Acum Maia. Da, vă ascult. Nu sunt îndemnați creștinii să nu o susțină pe Maia Sandu, da. Dar îndemnați să o susțină pe Igor Dodon? Dumneavoastră ați auzit că... Vreau să le spunem, da, direct. Ați, da, spus că să susținem un creștin. Un creștin, mai jos, da, ați menționat niște calități creștinești ale domnului Dodon. Vrem să știm pe ei îndemnați pe oameni să susțină pe Igor Dodon? Numai ce am spus, că dacă am avea 100 de candidați, poate eu știu, ne-am mai ascunde după Teu. Dar aici nu avem unde ne ascunde, că se văd urechile. Așa deci, dacă noi îndemnăm creștinii să nu voteze pentru Maia Sandu, și evident, mai departe, îndemnăm să voteze, sau cel puțin reiesc că îndemnăm și îndemnăm să voteze pentru Igor Dodon. Da, într-adevăr. Spuneți-ne, vă rog, încă ceva. Ieșirile în presă au nevoie de o binecuvântare de la mitropolit, dacă da, poate? Deci, nu. Pentru că nu prezint aici poziția Bisericii Ortodoxe din Moldova, dar prezint poziția eparhiei de Bălți. Și acolo eu dau binecuvântări. Și mitropolitul Vladimir l-a susținut pe Igor Dodon. Treaba lui? El răspunde de asta, da, ca cap al Bisericii în Moldova. Și va răspunde și răspunde. Eu vreau să vă spun un citat, și puneți-l în memorie, ca să știți. Așa spune Scriptura, Fiul Omului. Dacă îți vei zice, te duci și spui celui păcătos să încetezi la păcatul lui, să nu moară în păcatul lui și nu te vei duce, de numele tale cer sânjire lui. Dacă te vei duce și îi spune și el nu se va îndrepta și va muri, atunci ești curat de sufletul lui. Asta este misiunea noastră, să o spunem, fiindcă noi răspundem în fața lui Dumnezeu. Și eu n-am venit, niciodată nu poate nimeni spune că am undeva îndeclinat pe cineva, niciodată. Eu mă stăruiesc să împlinesc și spune Scriptura, numele celor care săvârșești păcatul, să nu-l pomenești. De ce aș vorbi eu despre cine care
tinde. Deci ați pomenit numele Maisandu. Eu nu l-am pomenit. Nu de păcate personale, dragă. Înțelegi odată. Păi cum avea să înțeleagă lumea de ce suntem aici la... Sunt vorba de hotărâri politice pe care noi le socotim și le considerăm și pe bună dreptate. Sunt păcătoase care mă ating pe mine. Dacă nu ai suflet și nu te plânge. De ce n-ați vorbit până acum? Păi e... acum, păi... Cam cum crezi dumneata că apăream eu să vorbesc despre Maia Sandu în lipsa, zicem, tendinței ei de a deveni președinte. Și mai ales pe fonul îndăltei mei să vorbesc și despre concesiunea aeroportului, pe fonul întăririlor ei, declarațiilor ei, că ea este cu mâinile curate. Dar nu mai ești cu mâinile curate, dragă. Nu ne avea de proști, că înțelegem. Nu ne avea de nepricepuți, că pricepem noi prea multe, chiar dacă adeseori tăcem. Așa că dumneavoastră care într-o măsură sau altă văd că sunteți angajați într-o susținere, ei vă privește voia să veți face alegerea. Dar vreau să știu, și dumneata personală să faci alegerea că ne este duci în cabină. Vreau să știi, dumneata, care dacă votezi pentru ea, vei fi părtaș la răspunderea pentru aceste hotărâri care sunt dăunătoare pentru popor. Sigur că da, în fața lui Dumnezeu și în fața conștiinței, dacă o mai avem. Spuneți-vă, dumneavoastră faceți asemenea predici și la biserică, de exemplu, după slujbă, în fața oamenilor? Vine, dragă, și la biserică. Vine și la biserică și să-mi spus. Vine. Vine. Niciodată nu merge. Acolo merge Scriptura care lăsă în îndemn și este ce de mărturisit, care luptăm împotriva păcatului și împotriva omului. Înțelegi? Dar omul este păcătos. Nu. În biserică nu o să vorbesc niciodată asta. Vom îndemna să voteze corect. Asta ce? De ce te râzi? Președinte creștin. Președinte creștin. Da. E rușenioare aceasta? Interes bisericesc în fruntul țară. Asta e ideea. Da, nu este în interesul bisericesc. Noi întotdeauna am luptat nepunând întrebarea de e bisericesc sau nu bisericesc. Prin Sniegură i-a fost omul de încredere, la Lucinski a fost omul de încredere, iau să audă, spuneți să întrebați. Am făcut politică, nu m-au rugat? Nu. Am îndemnat că întotdeauna am așteptat să vedem dezvoltarea altfel. Și dacă spune că trebuie să ieșim din blocul cel care a fost și temeu că am fost ocupați, am votat și am iscărit. Care este problema? Înseamnă că am avut dreptul, lege prevede că avem dreptul, ca cu drept de cetățean, cu dreptul de vot. Dar am dreptul și la opinii, cum fiecare. Cum adică vine fiecare aici ca cetățean botezat, în biserică cununat, el vorbește critic toți, dar noi nu avem drept nici în apărare. Oare fi corect? Ba nu e corect. Organizatorul sau gazda a deschis ușa? Eu pot să zic numai atâta și spuneam Mântuitorul. Dacă am vorbit ceva rău, spunem, dar dacă nu, la ce? Atunci cugiți altfel. Pentru toți și inclusiv pentru dumneata, preasfințite, Marchial. Preasfințite, Marchial. Da. Dar noi n-am vorbit de păcat, cine și are păcate, dacă în funcție are... 19 august 2014 ați fost nemulțumit că Maia Sandu a interzis rugăciunea înainte de începutul anului școlar, da? Corect. Da. Și cunoaștem cu toții că elevii sunt de mai multe confesiuni. Asta ar însemna că le impunem elevilor să creadă în Dumnezeu sau să creadă în altceva, da? Asta ar însemna că și dumneavoastră acum impuneți cetățenilor, creștinilor, cum spuneți dumneavoastră, să voteze pentru Igor Dodon și nu pentru Maia Sandu. Nu faceți același lucru cum a făcut Maia Sandu? Deci, până la urmă, vreau să zic că nu doar la 23 august 2014, când dânsa a interzis rugăciunea școală, dar această situație cu de aliaj, dacă vreți, de credințe în clase, reprezentanții mai multor secte și dar și a bisericii, a fost și una, și doi, și trei, și 10, și 20 de ani în urmă, cam aceeași situație era. Și tradițional, la 1 septembrie, se săvârșea rugăciunea și se stropea cu aghiazme. Tradițional, în clasă, era chipul unei sfinte icoane. Tradițional, nu peste tot, dar foarte des se întâmpla, când lecția sau ora, de indiferent care, se începea cu rugăciune. Și a venit doamna ca până la urmă să întoarcă toate acestea peste cap. Nu ea le-a, zicem, le-a început și nu ea trebuie să le strece. Vrei să știi care a fost reacția mea atunci când domnul s-a interzis? Da, vă spun ca să știi tot, să nu o tratați voi după cum credeți voi. Am dat o circulară și am obligat preoții categoric să fie prezenți la careu de la 1 septembrie. Unul, dacă nu se prezintă la careu și nu ține un cuvânt de învățătură, nu face o rugăciune scurtă și dacă nu stropește cu aghiazmă elevii, trebuia să fie chemat la răspundere la mine, la eparhie, pentru aceasta. Vreau să zic că toți 100% au fost prezenți.
De frică. De frică. Dictatură. Sau mai bine zis, de frica conștiinței care îi urmărește. Da, până la urmă vreau să zic că câțiva directori au avut probleme de pe urma acestei acțiuni ale mele, prea dure, da. Dar i-am obligat. Oameni buni, a fi disciplinat trebuie să depui un efort. Un efort inclusiv și fizic. Acolo de-a nu era dictatură. Adică acolo că se interzicea de... Da, rugăciunea nu era dictatură, dar la asta, dar fă-ți datoria. Asta e binecuvântare. Dar nu, stați un pic. Eu oblig să-și facă datoria această dictatură. Nu, apă, da, așa. Eu vreau iată, să vă... Iată de ce vă zic. Luați seama atunci când mă învinovățesc cel pe mine. Adică nu luați aceasta cu un fel de amenințare, rătare din deget. Dar fiți mai corecți atunci când mă învinovățesc, când mă amestec în politică. Uite, nu v-am auzit pe nimeni să spuneți că episcopul Marchel se spoală, se ridică într-o păstrare a tezaurului bisericesc. Tot se amestecă în politică, se amestecă în politică. Nu vă amestecați voi, politicienii, vă zic prin intermediul dumneavoastră. Nu vă amestecați în biserică și nu le vom... În câteva cuvinte vreau să vă spun așa ce înțeleg care am votat legile și s-au făcut legi în Parlament. Ce este mai presus, ordinul, hotărârea sau legea? Legea. Înseamnă că doamna a încălcat legea. În Constituție nu se prevedea a încălcat drepturile cetățenului. Și în Constituție este libertatea conștiinței dată. Noi nu ne-am implicat și noi ne-am ieșit nici prin casă, nici pe străzi ca să facem agitație. Noi avem loc în biserică înregistrată și cu binecuvântarea. Al doilea, ce cetățenii vreau să zic, da, eu nu sunt din... Eu nu mă supun. Pe mine nu mă prinde nici dictatura, nu mă prinde nimic. Pe mine mă prinde conștiința mea și legea. Eu legea n-am încălcat niciodată și o apăr. Și îmi apăr canoane și legea. Și vă spun un caz. Iată, așa, că s-a întâmplat. Cineva îmi spune, iată, atunci când s-a întâmplat cu Filat. Ce facem? Și cu Gonță, când a fost. Ce treabă am să eu acolo? Legea prevede, are dreptul. Eu n-am dreptul. Ce ține vrea zic de proiect? Eu trebuia să mă întâlnesc să-i spun lui. Dar noi am fost și ei au refuzat să întâlnească cu noi. Ce, noi ne implicăm în politică? Nu, noi am stat la dialog. Să vedem de ce se întâmplă așa într-o țară creștină. Doar mă doare. Toată lumea lăsată sunt credincioși. Poate aici, în intelectualitatea, în Chișinău, socoate ceva mai presus. Gata, îl votez pe Dumnezeu. Nu uite, nu vrea să țină minte de păcate. Dar știți care a fost întrebare? Cineva îmi spune întrebare. De ce a fost distrusă biserica? Și m-am uitat la dânsul, dar era foarte multă lume. Și m-am uitat la dânsul, zic, da. Dumnezeu, de unde ești? Îl întreb în localitatea mea. De acolo. Să ascultă pe dumneavoastră pe mine. Iată, noi suntem aici în fața unui clădiri. Ce clădiri asta? Te spun și depozit. Dar ce toate luminile sunt stricate? Ca furie să furie, să nu se aprindă lumina. De atâta merg împotriva bisericii că spune adevărul. De ce i-au luat capul meu în bățătorul? Pentru că dojenea pe Irodeada. Ce face politică? Nu, îmi împlinea legea, cum am spus, sunt dator. Ca eu să-ți explic, să cunoști, nu vrei atât. Noi nu o să obligăm, dar ne-au făcut adicția să ieșim aici, cum am spus, îngrijorarea poporului. De atât am venit că am văzut și am stat de vorbă cu Domnul în cauză. Am stat de vorbă și l-am întrebat. Și când au spus că el susține, țineți minte odată când a fost la Caprian atunci și vă rog, nu au vorbit în translații, că Moldova este credincioasă, Moldova este ortodoxă, trebuie de păstrat credința și valorile ei. Iată, el atât a spus. De atât eu și-am spus că da, într-adevăr, eu am văzut că el, unicul, Domn, care a vorbit acum de credință. Doar când era să nu vorbim de nume, nu mai vorbim de funcția, când la Parlament. Când am rugat atunci, am fost noi către ăsta, către Marian, care și-au retras candidatura și am vorbit omenește. Hai nu faceți lucrurile astea, asta e țară ortodoxă, creștină. Nu o să fie. Fiecare răspunde în patul lui, dar așa vreau că familia trebuie să fie familie. Asta e valoare de la Dumnezeu. Și spunea părinte, ce este omul? Ce este omul? Zice că te-ai retat lui. Sau fiul omului, că-l socotești prin el. Ce este? Chipul suntem și asemănarea la Dumnezeu. Atunci noi ne pierdem complet, totalment. Asta este. Doar sufletul atât de scump că nu are preț. Iată ce vrem. Ca să fie valoarea asta, adică să fie înțelepciunea împreună cu știința, dar să fie înțelepciune cu frică de Dumnezeu. Dar dacă undeva se pune, ne strânturează, ce să faci? Vedeți că acum alege cât este de, zic într-un cuvânt așa, negioabă. Vine în casă, te omoară și dacă te apre, ești vinovat. E normal? Dar nu e normal. Legea trebuie să fie pentru toți legii, nu ordin, nu hotărâri. Hotărârile o dă numai Curtea Constituțională. Dar legea, ea apără pe toți.
Și legea asta care a pe toți au trebuit să facă modificare în Constituție, ca să aibă dreptul de a vorbi de unire sau de celălalt. Noi toți înțelegem. Nu putem să ne implicăm. Că vedeți că tata ne impune. Dar știți ce s-a întâmplat atunci cu, să spunem, cu Alexandru Macedon. Da, cu Alexandru, gata, închei. Cu Alexandru Macedon. Pe când se spunea că Filip, de cine se temea? De înțelepții Greciei. Și când au descoperit viclenia, ce nu l-au ucis, chiar în templu l-au ucis al idolilor. Noi îndemnăm ca lumea să-și facă datoria, să iasă la votare și să voteze corect. Noi susținem candidatura lui Dodon. Care va vrea? Dar să iasă toți la votare. Încă o dată vă mulțumim frumos pentru că ați venit și fiind că s-au încins aici o discuție poate mai puțin plăcută pentru cineva, poate eu știu vreun cuvânt jignitor, dați-ne voie creștinește, sincer, eu mai întâi de toate, cred că o fac în numele colegilor care mi-au însă, vă solicit creștinească iertare, iertați-mă și Dumnezeu să vă ierte, rămânem pe pozițiile acestea care am spus și încă o dată zic, îndemnăm pe toți să iasă la votare și să voteze corect un președinte creștin, aceasta ne dorim. Doamne ajută! Mulțumim! Cuviniți cu adevărat!